Bună ziua! Astăzi explorăm un loc unde forța naturii se întâlnește cu cicatricile istoriei moderne. Hirtshals, un punct strategic pe coasta de nord-vest a peninsulei Jutlanda. Hirtshals nu este doar un oraș pescăresc pitoresc, este locul unde Marea Nordului întâlnește Skagerrak, iar această poziție geografică a făcut ca zona să devină de-a lungul secolelor atât un punct vital de navigație, cât și un punct strategic militar crucial. Cele două simboluri care domină peisajul, farul și muzeul buncărelor, ne spun povești despre siguranță și supraveghere, dar și despre ocupație și defensivă. Povestea noastră începe în secolul XIX. Înainte de radare și GPS, coasta daneză era cunoscută ca fiind extrem de periculoasă. Farul din Hirtshals a fost inaugurat pe 28 iunie 1863, în timpul domniei regelui Frederic al VII-lea. Arhitectul, Niels Siegfried Nebelong, l-a proiectat în stilul clasic, o coloană albă impunătoare de 35 de metri înălțime. Situat pe o dună înaltă numită Stenbjerg, lumina sa se află la 57 de metri deasupra nivelului mării. Inițial, funcționa cu ulei de rapiță, trecând ulterior la petrol și în 1939 la electricitate. Timp de decenii, farul a fost inima comunității. Faristul nu era doar un angajat, ci un supraveghetor al siguranței maritime. Chiar și astăzi, deși este automatizat, farul rămâne un punct de reper vizual pentru navele care traversează spre Norvegia. Liniștea de la malul mării a fost brutal întreruptă în aprilie 1940, când Germania nazistă a invadat Danemarca. Poziția înaltă a farului a devenit brusc un activ militar neprețuit pentru forțele de ocupație. Germanii au integrat Hirtshals în celebrul Zid al Atlanticului, un sistem de fortificații care se întindea din Norvegia până la granița Spaniei. Ceea ce vedem astăzi sub numele de Bunker Museet este singura instalație de buncăre din Danemarca excavată complet și deschisă publicului. Există 69 de buncăre conectate prin 3,5 km de tranșee. Nu era vorba doar de apărare de coastă. Complexul includea buncăre de comandă, unde se planifica operațiunile, poziții de artilerie, tunuri grele menite să intercepteze navele aliate, buncăre de locuit. Soldații germani trăiau aici în condiții de umezeală și spațiu extrem de restrâns. Spital și depozite de muniție. Un mic oraș subteran pregătit pentru un asediu care, din fericire, nu a mai venit niciodată la scara anticipată. Ceea ce face situl de la Hirtshals unic este contrastul vizual și simbolic. Pe de o parte, avem farul, un simbol al speranței, al ajutorului și al deschiderii către lume. Pe de altă parte, la doar câțiva pași distanță, buncărele de beton masiv reprezintă izolarea, frica și paranoia războiului. Este interesant de menționat că în timpul războiului, farul a fost oprit sau folosit sub control militar strict. Germanii au construit chiar și un bunker special de observație lângă baza farului pentru a monitoriza mișcările navale. După eliberarea Danemarcei în mai 1945, buncărele au fost abandonate, fiind lăsate pradă nisipului și uitării timp de decenii, până când entuziaștii locali au început excavarea lor în anii 90, transformându-le într-un muzeu al memoriei. Astăzi, Hirtshals este un loc de reflecție. Vizitatorii pot urca cele 144 de trepte ale farului pentru a admira panorama spectaculoasă a mării, iar apoi pot coborî în răcoarea buncărelor pentru a înțelege greutatea istoriei. Acest sit ne reamintește că pacea nu este o stare de la sine înțeleasă, ci un echilibru fragil pe care trebuie să-l protejăm. Dacă aveți ocazia să mergeți acolo, lăsați vântul puternic de la Skagerrak să vă spună aceste povești despre marinari, soldați și reziliența unei națiuni.
Peisajul de la Hirtshals nu este unul blând. Este un loc unde Marea Nordului își exercită autoritatea deplină. Zona este dominată de un relief accidentat, format în timpul ultimei glaciațiuni. Veți observa faleze abrupte de nisip și lut care se prăbușesc treptat în mare, un proces natural de eroziune constantă. Dunele de aici sunt adesea acoperite cu iarba dunelor, o plantă cu rădăcini adânci, singura capabilă să fixeze nisipul în fața vânturilor tăioase. Artiștii au fost atrași de secole aici datorită luminii de la Skagen, Hirtshals. Din cauza reflexiei apei din două mări, Skagerrak și Marea Nordului, cerul capătă o claritate și o strălucire aparte, transformând peisajul într-un spectacol de nuanțe pastelate la apus. Puțin mai departe de mal, peisajul se schimbă în păduri de pini și molizi, precum Tornby Klitplantage. Acestea au fost plantate artificial în secolul al XIX-lea pentru a opri înnisiparea satelor și a terenurilor agricole. Fauna din Hirtshals este strâns legată de mediul marin bogat în nutrienți al strâmtorii Skagerrak. Este foarte comun să vezi foci cenușii odihnindu-se pe bancurile de nisip sau chiar în port. În apele din larg, marsuinul, micul cetaceu al Danemarcei, poate fi văzut adesea ieșind la suprafață. Peștele lună, Mola mola. Hirtshals este faimos pentru acest pește bizar și uriaș. Deși este o specie de apă caldă, curenții îl aduc adesea aici, iar celebrul muzeu North Sea Oceanarium din oraș găzduiește exemplare impresionante, fiind un centru de cercetare vital pentru fauna locală. Zona este un coridor de migrație esențial. Pescărușii heringari și fregata de mare domină cerul. Iarna, puteți observa păsări rare care vin din Arctica. Pe plajă, micile păsări prundărași aleargă frenetic între valuri, hrănindu-se cu mici crustacee. Dacă pășiți în interiorul plantațiilor, puteți întâlni căprioare și, mai rar, vulpi care s-au adaptat perfect terenului nisipos. Hirtshals nu a fost inițial un oraș, ci o colecție de case de pescari împrăștiate pe coastă. Arhitectura reflectă lupta cu elementele naturii. Casele tradiționale de pescari. Cele mai vechi clădiri, unele găzduind acum Hirtshals Museum, sunt joase, cu pereți groși din cărămidă tencuită, vopsiți adesea în galben de Skagen sau alb. Acoperișurile erau tradițional din stuf, însă din cauza vântului puternic, multe au fost înlocuite cu țiglă roșie, fixată cu mortar alb pe margini, pentru a preveni smulgerea lor de furtuni. Portul, inima orașului. Construit târziu, finalizat în 1931, portul a schimbat arhitectura locală. Au apărut clădirile industriale funcționale, depozitele de pește și halele frigorifice, care îi dau orașului un aer brut și autentic, spre deosebire de satele pur turistice. Casele de vacanță, Sommerhus. În jurul localității veți vedea arhitectura modernă daneză, case de lemn, negre sau gri, cu ferestre imense concepute să se ascundă printre dune și să lase lumina naturală să pătrundă cât mai mult. Un detaliu arhitectural și cultural fascinant este legat de băutura locală numită biesc. La muzeul local, aflat într-o casă de pescar de la 1880, puteți vedea cum plantele din dunele descrise anterior, precum pelinul sau sunătoarea, sunt folosite pentru a aroma acest bitter tradițional. Casele din Hirtshals nu sunt doar locuințe. Ele sunt sanctuare împotriva vântului de vest. Spiritul local este unul de reziliență, de la pescarii care înfruntă marea furioasă, până la arhitecții care construiesc case ce par să crească direct din nisip. Vizitând Hirtshals, nu vezi doar un sat la mare. Vezi o simbioză perfectă între adaptarea umană și o natură care nu se lasă niciodată cucerită complet. Vă mulțumesc pentru atenție!